Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi vă prezint o nouă comandă de la Avon, prima din luna martie a anului 2023. Cam aceasta este cutiuța mea, comanda este în valoare de 570 de lei. Am de această dată și My Avon Magazine, pentru că va fi necesar să vă arăt ceva de aici. Un set pe care l-am în comandă și catalogul, bineînțeles, încă sunt valabile până la sfârșitul lunii. Eu zic să deschidem cutiuța și să începem. Bun, am revenit cu o foarfecă. De această dată am ales să deschid cutia împreună cu voi. O să dau factura la o parte. Bun, și cam aceasta este drăguța mea comandă, să zic așa. Bun, în primul rând văd că am aici un spray pentru corp de bărbați full speed, însă eu știu sigur că am comandat altceva, alt spray. Nu știu exact care este treaba cu el, dar sper să înțeleg până la final. Pe comandă am un parfumel Silky Soft Mask, este cel galben, este o apă de toaletă. Am și această cremă Eniu pentru iluminarea cearcănelor. Din păcate, data trecută codul a fost greșit, de fapt au fost inversate și ar fi trebuit să o am pe aceasta pe comandă, însă mi-a venit cealaltă pentru lifting, însă am recomandat-o, este tot pe comandă. Tot pe comandă am și un parfumel Little Black Dress, este cel la 50 de ml, foarte micuț, văd. Am și un balsam pentru buze, este cel cu căpșune din gama Color Trend. Ok, apoi să văd ce mai am pe aici pe comandă mai întâi și apoi ce am comandat eu. Am aici o paletuță, este cea în nuanța Mocha Latte, este cea cu cei 4 pași, nu o să o deschid pentru că este pe comandă. Am și o apă micelară Cannabis Sativa, aceasta este la 400 de ml, tot pe comandă. Un mascara din gama Color, Avon True parcă, este nuanța Black. Ok. Tot pe comandă și el. Și nu știu exact ce mai am pe aici pe comandă. Am un ruj hidramatic pe comandă, însă acesta este al meu. Să vedem unde este cel de-al doilea. Aici este și cel de-al doilea. Deci era unul cu 36 și 2 cu 60. Iar pe comandă l-am pe acesta Hydra Viola Grey. Nu o să-l deschid pentru că este pe comandă. Iar eu am profitat de ofertă și l-am luat pe cel de-al doilea Hydra Rosy. Bineînțeles că o să-l deschidem. Sunt nerăbdătoare să îl testez. Văd că e foarte micuț, dar asta este. Așa arată. Cred că este superb. De la prima vedere îmi place. Văd totuși că are o cantitate mai mică decât cele obișnuite, sau poate mi se pare mie. Vedem că seamănă și cu oja de pe unghiile mele. Așa arată. Și să-l deschidem. Bun. Super! Așa arată rujul. Este, după cum am spus, nuanța Hydra Rosy. Este chiar cel de pe buzele Irinei din catalog. Să facem o comparație. Cam așa este rujul și cam așa este în catalog. Deci eu zic că seamănă 1 la 1 cu catalogul. Mai puțin faptul că aici este un pic depășit, dar nu contează. Bun. O să-l sociuim puțin. Sunt foarte fericită că l-am comandat. Bun, cam așa arată, cred că e superb. Într-adevăr se va murdări acest nucleu, dar asta este. Bun, deci acesta este noul ruj Hydra Matte. Am vorbit foarte mult despre acesta, văd. Bun. Și cred că ultimul produs, sau penultimul, este un crem pentru ochi în nuanța Blackest Black. Bun. Și acum să trecem la setul cu 40% discount pe care eu l-am comandat. Este chiar acesta de jos, deoarece am avut pe comandă setul Far Away Splendor. Am ales să comand acest set pe care am plătit doar 138 de lei. Mai mult sau mai puțin.
Acesta este setul, după cum spuneam, el este pe comandă și conține chiar cele 3 produse din broșură. Acesta este setul. Ok. Mai departe avem și această nouă loțiune de corp cu unt de shea și apă de trandafiri, din câte înțeleg eu. Bun, este într-un ambalaj nou și cred că este oricum un produs nou. Mai conține și un nou spray de corp de la Encanto Glamorous. Ok. Văd că are... aici este și capacul. Bun. Avem și apa de toaletă Celebră. Este cel în ediția de ziua femeii, din câte mi-amintesc. Sau cel puțin așa ar fi trebuit. Un alt produs, și sincer sunt foarte dezamăgit acum că îl văd, este acesta, tot așa un nou produs pentru bărbați, aftershave, pre-shave și balsam. Are doar 50 de ml, dar oricum nu am citit în catalog cantitatea, dar acesta este. Și ultimul produs din set este la fel noul exfoliant cu vitamina C, abia aștept să-l folosesc, este pentru toate tipurile de ten. Crema de asemenea îmi place foarte mult cu vitamina C, așa că nu are de ce să nu-mi placă și acest produs. Eu mi-am recumpărat, ultimul produs, am uitat, este acest spray de cameră, tot în acel set. Un spray de cameră cu bergamotă și ceai verde. Mie îmi plac foarte mult. Iar după cum spuneam, ultimele produse sunt aceste 2 șampoane pe care eu le-am comandat. Hydra Boost, îmi place foarte mult și mi se potrivește foarte bine. Au fost la ofertă 2 cu 26 sau ceva de genul. Iar ultimele produse, să zic așa, sunt mostrele. Mi-am comandat și de această dată setul cu 10 mostre la 5,50 lei. Nu știu exact care sunt acestea. Însă am așa, Faraway, Rebel and Diva. 2 Faraway Splendoria. Îl am și pe acesta Full Speed. Ok, sunt inversate pe aici. Trebuia să fie un Attraction Game pentru el. Bineînțeles, 2 mostre de la noua apă de parfum TTA Wonder. Abia aștept să miros. Se pare că am chiar 3. Bun, aici este și Full Speed-ul pentru bărbați. Îmi place că sunt cartonate și sunt mult mai ok. Am și o mostră de cremă NU Sensitive. 2 mostre de Faraway Classic. O mostră de la acest, cred că e chiar de la nu este de la crema cu vitamina C. Încă una de la Full Speed și încă una de la NU Sensitive. Bineînțeles că aici am și catalogele pentru luna aprilie, abia aștept să le răsfoiesc. Vă spun sincer că nici nu le-am vizualizat pe YouTube până acum. De data aceasta am comandat un set de 6 și bineînțeles am primit unul cadou. Mai văd aici câte ceva. Am și broșura Maven Magazine și bineînțeles se pare că am primit și eu aceste felicitări. Ziua ta este în fiecare zi și sunt, una este o felicitare pentru mine, iar una pentru a o face cadou, zic eu. Așa arată și, nu în ultimul rând, am observat acum, dacă comandai minim 2 rujuri hidramatice, primeai acest cupon răzuibil cu un cod pentru a primi unul din aceste cadouri. Mă rog, dacă ești norocos, sper să fiu una dintre norocoase totuși. Și cam aceasta a fost și comanda mea. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!